Când te-ai întors, eu te-am cuprins și mi-am promis să nu te simt, dar mâinile mă mint. Mi-ai spus să prinde-te și m-am aprins. Când te-ai întors, eu te-am cuprins și mi-am promis să nu te simt, dar mâinile mă mint. Tu ești pagina atinsă, tu ești ce nu e scris. Nu te pot citi, iubire, deci nu sort rămân închis. Și-mi spun mie de mâine să țin focul ăsta stins. Când iubirea dintre pagini amuțită de cuprins. Și n-aud nu când vreau, aș putea să aud oricând, dar din locul unde stau Nu plâng. Carla și Emma la Kiss FM, la Winter Kiss Kiss in a Mix. Și după ce trece și iarna asta, vine primăvara, iar la începutul verii, în primul weekend din luna iunie, avem Saga Festival, care are din 2022 o nouă locație, Arena Națională, și bineînțeles Kiss FM, partener media la Saga Festival anul viitor în vară. Primii DJ anunțați în line-up-ul festivalului: Afrojack, Marshmello, Timmy Trumpet, Black Coffee, Nicole Maudaber, Pen Pot, Purple Disco Machine și mulți alții pe Arena Națională în 2022, în iunie, la Saga Festival, powered by Kiss FM. Hai să începem câteva clipe a doua oră de party din seara asta. E Minelli. Your number one hit radio.